este astăzi? Valentine's Day, da? Marți. Corect. 14. Hai să ne distrăm atunci. 14 marți. vengo a cantar un medianito que viene y que va a toda esa gente que está presente. Tú escucha mamacita, ponte y no miente, agarra a tu chico que sea complaciente. Este es el ritmo que va tan caliente. El meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, ahí, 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 ahí. Yo no sé que soy loco, pero
no son un poco, no son tan pequeños, pero sí muy tremendo. Me gustan catinas, morenas y bellas, flacas y gordas y de canela, que le gusta el meneo y no tengan pena. El meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, el meneadito, y ahí, meneadito, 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 meneadito. Hai la
Ce dacă durerea a venit și nu mai pleacă, lasă-mă să mor de dor, fericirea mea naiba pleacă. Am rămas ca un lut, nu te mai văd la mine viitor. Am rămas ca un lut, nici n-am mai apucat să te sărut. Pleacă, mâine o să treacă. Ce dacă durerea a venit și nu mai pleacă, lasă-mă să mor de dor, fericirea mea naiba pleacă. Mâine o să treacă. Ce dacă durerea a venit și nu mai pleacă, lasă-mă să mor de dor, fericirea mea naiba. Vreau să vin cu tine dacă pleci. Ia-mă și pe mine dacă pleci. O să pleci tot dacă nu mai dacă pleci. Vreau să vin cu tine dacă pleci. Ia-mă și pe mine dacă pleci. Hai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Și așa